Când mergi pe munte pentru peisaje frumoase, sau relaxare, sau evadare comodă din cotidian, în care să stai frumos la soare admirând priveliștea, ai nevoie de condiții meteo potrivite. O zi cu soare, de preferat fără prea mult vânt, fără ceață sau umezeală prea multă, care să te facă să nu poți sta prea mult pe afară. Nu prea poți pune păturica pe iarbă dacă plouă și nu prea poți admira peisajele de la depărtări dacă ești în ceață sau te suflă vântul prea tare. Dacă mergi pe munte cu astfel de gânduri sau dorințe, atunci ai nevoie de condiții potrivite. Noroc că există prognoze meteo, care îți pot da o idee despre ce poți găsi pe munte. Sunt mai bune decât nimic, cu siguranță. Și, desigur, sunt mai eficiente decât varianta pe care o mai văd uneori la oameni, aceea în care deschid fereastra apartamentului unde locuiesc, aflat la 10 sau sute de kilometri de munți, și concluzionează că nu e vreme bună de mers pe munte. Uneori, la oraș plouă, dar pe munte e soare. Deci, cum arată vremea la fereastra ta, nu-i neapărat relevant. Poate ai un vecin cu un nor negru deasupra capului și de la el plouă. Mie, oricum, îmi place să spun că și o zi ploioasă în natură e tot o zi câștigată, comparativ cu una de stat la televizor sau pe telefon. Dar asta e ceva subiectiv. Nu oricine simte ieșitul în natură în felul ăsta. Dar ziceam de condiții ideale pentru mers pe munte. Unii oameni merg pe munte pentru peisajele frumoase și senzația de relaxare și atunci au nevoie de vreme potrivită, cu soare. Alți oameni, probabil nu la fel de mulți, găsesc altceva în mersul pe munte, care nu are neapărat legătură cu ce se vede în jur, ci mai mult cu ce se trezește în ei atunci când urcă, cu ce iese la suprafață din ei atunci când fac acel gen de efort. Ce e în jur contează mai puțin. De fapt, asta e valabil tot timpul, dar nu mereu ne dăm seama de asta. Dar, după ce mergi suficient de mult, efortul nu mai e chiar atât de mare, că îți crește antrenamentul. Te obișnuiești cu mersul, devii mai rezistent la tot ce presupune această activitate. Nu te mai sperie 2 stropi de ploaie sau niște noroi. Ești echipat pentru vânt și frig, atât fizic cât și mental. Și în felul ăsta poți avea parte de mult mai multe experiențe interesante. Dar poate, în același timp, în felul ăsta se mai diminuează cumva efectul urcării. Și ce ieșea din tine cu putere atunci când urcai, rămâne tot mai ascuns și mai greu de scos la suprafață. Și atunci ai nevoie de altfel de condiții speciale când urci. Nu doar că nu te mai interesează de soare și senin, nu doar că nu te sperie o ploicică sau niște vânt. Uneori e nevoie de cel mai mare și intens viscol, de cel mai pătrunzător ger, de cea mai adâncă zăpadă, pentru a mișca în tine ceva ce a rămas prea adormit, din cine știe ce motive. Prin munții noștri, dragonii și monștrii nu scuipă foc, ci zăpadă. Poate că viscolul este un monstru adormit ce a fost prea deranjat de gălăgia lumii și a început să sufle peste ea ca să o acopere, să urle printre copaci și printre pereții de stâncă, acoperind totul cu suflarea lui rece și albă. Și asta mi-am dorit de fapt să văd urcând în astfel de condiții. Niște monștri. Nu-i de ajuns să știi că ei sunt acolo. Să te gândești că dacă te strecori cu atenție printre ei, nu o să-i trezești și nu te vor afecta niciodată. E inevitabil uneori să călcăm pe o creangă ce trosnește prea tare, să apăsăm vreun buton neștiut care să ducă la un astfel de efect, la trezirea unor monștri ce aveau culcuș bun în tine și pe care i-ai ignorat prea multă vreme.
Poate că nu putem îmblânzi viscolul de afară. Putem să încercăm să-i supraviețuim, să ne adaptăm la el sau să ne ferim de el. Dar de viscolul și monștri din interior nu ne putem feri la infinit. Și atunci, poate e mai bine să-i trezim și să-i privim în față. Să le recunoaștem prezența care ne îngheață și cumva, nu știu cum, trecând cu bine prin viscolul muntelui, să reușim măcar puțin să îmblânzim și viscolul din noi. Frumos! Ca multe dintre excursiile mele, nici aceasta nu-i una despre munte. Dar viscolul exterior e mai ușor de surprins pe cameră, așa că vă invit să vă puneți ochelarii de schi și parazăpezile în picioare, să aveți un ceai fierbinte la îndemână și să mergem împreună în liniște, pe poteci, spre inima ta. În zonele cu poieni, zăpada era mult mai adâncă decât prin pădure. O aducea vântul de peste tot și o depunea acolo, așa că până să ajung la locul la care voiam să ajung, am avut și de înnotat un pic prin zăpadă. Hotărâsem să las rachetele la mașină, pentru că jos nu era zăpadă deloc. Nu aveam în plan un traseu lung, doar vreo 3-4 ore, până la un bordei pe care îl știam și unde voiam să petrec o noapte, suflat de vânt între stâncile abrupte. Desigur, pe zona asta finală ar fi fost bune rachetele, dar am preferat să nu le car în spate 3 ore pentru o oră de folosire, așa că mi-am asumat efortul susținut din această parte a traseului. Dar ziceam ceva de un bordei părăsit, unul pe care mi-l aminteam plin de emoție și senzații, perfect pentru ce voiam eu. Până să ajung la el însă și să văd în ce stare mai este, am găsit o mică grotă. Și am intrat un pic, la adăpost de vânt, și chiar mă gândeam că ar fi o variantă bună de dormit, cu un foculeț la intrare, în caz că nu găsesc ceva mai bun. Am lăsat rucsacul la grotă și am pornit înspre poiana cu bordei. Nu era departe. Fără zăpadă aș fi făcut vreo 2 minute până acolo. Așa însă a trebuit să sap niște tranșee ca să pot să ajung până acolo. Dacă ți se pare că timpul trece prea repede, iată un mod prin care poți transforma 2 minute în 15 minute.
Apariția bordeiului Salvator prin Viscol a fost foarte de efect. Ca și când am descoperit o epavă a unei nave eșuate, un schelet de dinozaur într-un loc ascuns și izolat. Mai puțin primitor decât în urmă cu circa 8 ani, era acum locul perfect pe care mi-l doream pentru o astfel de aventură. Dar voi putea oare să-l transform într-un locșor cât de cât primitor pentru a putea dormi o noapte? Sau voi fi nevoit să revin la grota de sub stâncă? Sau poate înapoi la mașină? Nu eram sigur. Dar aveam timp și voința de a încerca. Și uneori asta e de ajuns. E de muncă, dar Primul lucru pe care am vrut să-l fac a fost să dezgrop priciul, ca să văd dacă mai există și în ce stare e. Adică cele 2 scânduri care erau suficient de late pentru a putea dormi pe ele. Niște scânduri care, în urmă cu mai mulți ani, au fost singurul loc uscat, într-o zi ploioasă, din tot acest munte imens. Un locșor pe care, tot așa, cu puțină muncă și voință, l-am transformat într-un refugiu plin de emoție, ca să pot să dorm o noapte. Faptul că scândurile erau la locul lor și în stare bună m-a încurajat. Deja simțeam că aș putea avea și eu niște condiții decente, nu să dorm chiar așa în condiții prea grele. Următoarea etapă a fost să încerc să închid cât de cât acoperișul. Aveam la mine 2 folii și o cordelină, dar procesul s-a dovedit a fi mult mai dificil decât mă așteptam. Stătea ea frumos, folia aia, pe partea din stânga a bordeiului, unde era și priciul, dar vântul și zăpada veneau din partea cealaltă, așa că pe aceea voiam să o acopăr în primul rând. Sunt multe detalii care influențează lucrurile. Ba, folia e prea scurtă, ba, găurile din folie nu vin unde ar trebui ca să le poți fixa, ba, poate ți-ar mai trebui vreo cordelină, sau cele pe care le ai sunt prea scurte. Trebuie găsite soluții cu ceea ce ai la îndemână. Degeaba te gândești că ți-ar fi prins bine nu știu ce obiect pe care l-ai lăsat acasă. Iar în aceste condiții, cu viscol care poate îngheța rapid degete, nasuri sau oameni, tot procesul devine și mai dificil. Și, desigur, mult mai interesant. Partea cea mai grea a fost să montez folia pe acoperiș. M-am chinuit destul de mult să o prind pe interior, din dorința de a micșora cât mai mult spațiul de locuit.
Dar până la urmă mi-am dat seama că va sta mult mai bine dacă o montez pe exterior, pentru că vântul o lipea și el de scheletul acoperișului de lemn. Încă mai flutura și încă intra zăpadă prin o mulțime de locuri, dar era un început bun. Până în acest punct, nu eram convins că voi putea să rămân la acest bordei și aveam încă în minte varianta cu grota. Mă gândeam și la filmare. Ar fi fost drăguț și un film de genul acela, cu o noapte într-o grotă, dar spațiul acolo era destul de mic, puteam sta doar culcat, ceea ce nu mă atrăgea atât de tare. Mai ales că ajunsesem aici pe la ora 13, deci aveam mult de stat. Caut o grotă mai bună pentru un film viitor, ok? Momentan, am preferat să continui să lucrez la bordei, să-l aduc într-o formă cât mai locuibilă cu ce aveam la îndemână. Asta m-a ajutat și să nu mă ia frigul, dar și să simt că într-adevăr fac ceva aici. Depun un efort, nu doar intru într-o stână izolată bine, unde răsufli ușurat ca ieșit din vânt și din viscol. Am avut destule aventuri de genul ăla. Acum voiam ceva un pic mai extrem, în care să mă simt mai implicat, mai prezent, mai solicitat cumva. Nu voiam să rămân în viscol, dar nici să scap de el prea ușor. Voiam să-l simt aproape, să dansez o vreme cu el, să-l simt cum își bagă degetele reci pe sub haine. Dar voiam și să am un loc cât de cât protejat, unde să mă pot retrage când cheful de dans se termina, sau când, inevitabil, aș fi început să simt mai tare frigul. Lăsasem bordeiul într-o stare cât de cât acceptabilă când am zis să mă apuc de adunat lemne pentru foc. Dar apoi, dându-mi seama că în continuare intra prea multă zăpadă prin crăpături și prin acoperișul lipsă, am hotărât să continui lucrul la acoperiș. Faptul că puteam folosi zăpada a fost o mare realizare. Și chiar și fără lopată, pe care am lăsat-o la mașină, am reușit să scot bulgări și să încep ușor să închid complet acoperișul.
Da, altă treabă. Deja diferența de temperatură între ce era afară și ce se simțea când intram în bordei era foarte mare. Numai faptul că ieși din vânt și contează enorm. Să țineți minte, în caz că ajungeți vreodată în vreo situație de urgență pe munte, ieșitul din vânt e primul lucru care te poate ajuta. Zăpada tot mai intra, inclusiv prin ușa care lipsea cu desăvârșire, unde am încercat să improvizez un gărdus din lemne, care să mai oprească ninsoarea din a intra în interior. Am astupat și crăpăturile din perete, pe unde viscola direct spre priciu unde voiam să dorm, și am continuat cu acoperirea acoperișului și pe partea cealaltă. Chiar dacă nu l-am izolat perfect, pentru că nici zăpada nu era prea bună pentru construcții, era prea uscată, diferența între ce era la început aici și ce am reușit să obțin era foarte mare. Boierie. Să tot stai aici câteva zile de vacanță. Brr. Abia pe la ora 5 seara, când a început să se întunece, am simțit că m-am oprit din lucru și m-am putut ocupa un pic și de mine, nu doar de adăpost. Dar, pentru că nu voiam să intru în sacul de dormit de la ora asta, singura variantă să mai pot sta era să aprind și un foculeț. Aș fi preferat să-l fac afară, dar încă nu era de stat acolo. Abia mai târziu s-a mai domolit vântul. Așa că l-am aprins la interior, știind că o să mă afum foarte tare, dar gândindu-mă că îmi va prinde totuși bine. Și așa a și fost.
Ce diferență poate să facă un foculeț din ăsta în zăpadă? Lumină, căldură, muzică, schimbă tare mult atmosfera. Și din jur, dar și din tine. Oricum, știam că nu am lemne prea multe, speram să-mi ajungă cât să apuc să mănânc și să-mi pregătesc ce mai aveam de pregătit. Dar mi-au ajuns totuși cam 2 ore, timp în care a fost foarte plăcut să stau așa, să ascult vântul și lemnele trosnind. Mai de mult, în jurul cortului sau vreunei stâne unde mai dormeam, mișunau toți lupii și urșii pădurii. Acum nu mai mișuna nimic, pentru că urșii și lupii din capul meu au fost îmblânziți de ceva vreme, ceea ce îmi permite să simt altfel prezența mea pe teritoriul lor. Semnal la telefon nu aveam și, după ce focul s-a stins, am fost nevoit să intru rapid în sacul de dormit. Mi-am continuat astfel călătoria printr-un alt fel de viscol, căutând resurse utile pentru a face un alt bordei primitor și pentru a aprinde un alt foc, din ce tăciuni încă mai găseam aprinși pe acolo. E util vântul, poate da cenușa la o parte și poate aprinde focul atunci când suflă peste un jar pe care îl credeai poate stins deja.
Pe vatra veche ard, pocnind din vreme în vreme, 3 vreascuri rupte dintr-un gard, iar flacăra lor geme. Clipește abia din când în când, cu stingerea în bătaie, lumini cu umbre amestecând, prin colțuri de odaie. Fără lemne de foc disponibile și fără vreo rază de soare care să mă ajute să ies afară, dar și pentru că nu aveam nicio grabă, am stat în căldura sacului de dormit până mai târziu. Tot speram că poate iese soarele și pot filma ceva cadre spectaculoase din dronă, cu pereții abrupți din jur. Dar chiar și fără soare, până la urmă mi-am luat zborul un pic prin zonă, bucurându-mă că pereții nu sunt complet în ceață și că nu mai bate vântul deloc. Impresionant loc, nu? Lentila e înghețată, e aburită, nu prea am cum să o curăț. Butoanele la fel. Ce să faci? Și un pic pe mine, pe tare. Vezi cu telefonul pe... Ei, hai. Hai, nu m-am mișcat, m-am.
Dacă îl lăsam așa, aveam niște priveliști noaptea cu zăpadă care mi intra în ochi. Și uite așa, după un viscol bun, te întorci acasă cu mai multă apreciere pentru ceea ce ai, dar poate și un pic mai conștient că din noi pot ieși o mulțime de lucruri bune, inclusiv mai multă căldură. Pentru că nu-i nevoie de un viscol spectaculos de pe munte ca să fie rece în oameni și în jur și în tine. Și dacă de fiecare dată când suflă vântul peste noi am reușit să-l ajutăm să reaprindă tăciunii aceea acoperiți de cenușă, poate lumea ar arăta cu totul altfel. Mai bună cumva, mai caldă. Eu sunt Ioan Stoienică și mă bucur dacă am reușit să merg și cu acest episod pe poteci spre inima ta. Și lăsați și un comentariu dacă v-a plăcut filmul și mai ales intrați pe linkul ăla din descriere, pe pagina de Patreon, dacă vreți să susțineți activitatea mea și apariția unor filme viitoare. Sau, cu alte cuvinte, să contribuiți cu un lemn bun la focul ăla atât de necesar. Mulțumesc! Hei, ai venit! Bravo! Cum ai filmat? Ai adus camera? Mulțumesc, frățică, hai că m-ai salvat. Că pare că am răcoare afară, n-aveam niciun chef să filmez. Hai, mersi, uite, ia de aici o bomboană. Sănătate, numai bine! Ce treabă bună! Noroc cu băiatul ăsta că are chef să se ducă să filmeze prin condiții de astea. Oare merita mai mult de o bomboană băiatul ăsta? Trebuia să-i dau 2 bomboane. Las că-i dau subscribe pe YouTube.